Haideți să încurajăm pe băieți. Ia să vedem. Începem prezentarea pe Ciuna Alexandru din Pitești. Mai departe, Bucureștiul, reprezentat de Filip Gheorghe. Mai departe, Stratulat Marius din Ilfov. Turmă Măgurele, Codrea Daniel. Urmează Ilfovul cu Victor Tatu. Mai departe, Turmă Măgurele, Raicu Bogdan. Tot Turnul Măgurele, Văcanu Dănuț. Ține puțin aici. Din Pitești vine Ionescu Ionuț din Pitești. Da? Așa? Domnul antrenor, am înțeles. Eu Turnul Măgurele, Soare Sabin. Și din București, aici prezent cu noi, la distanță, Matei Daniel din București. Ține la tine mai O să avem demonstrații de tenis camera, o să îl iau mai târziu. Succes și vinge în ploaia. Câteva cuvinte vreau să ne spună Bogdan. Da, ok, să vă spunem bună seara. Numele meu este Bogdan, reprezentăm Asociația Motivați pentru Reușită din Turnul Măgurele. Suntem o asociație care activăm în domeniul persoanelor cu dizabilități, adulți și copii. Astăzi vă vom prezenta din partea noastră Asociația Motivați pentru Reușită și Asociația Totul pentru Tine din Ilfov, reprezentată de Filip, tenis în scaun rulant și basket în scaun rulant. Vă mulțumesc din partea asociației pentru participare, sper să învingem ploaia și să avem o după amiază plăcută. Bună ziua! Vă mulțumim pentru primirea călduroasă și să sunteți și minorii, nu o să mai ploaie, că o să începem să lucrăm acum. Și cu toate că suntem o asociație tânără, abia ne-am înființat, vom continua să lucrăm în domeniul persoanelor cu dizabilități și sperăm cu ajutorul vostru să învingem, să ne facem cât mai cunoscuți și să încercăm să trecem peste aceste bariere. Vă mulțumesc mult! Haideți să încurajăm pe băieți, succes, învingem ploaia cu ei, împreună cu ei, vedem demonstrații de tenis și de basket. Bogdane, da. ai putea să vorbești, să spui care e diferența între la tenis? Te pricep? Ia microfonul și zi. Dacă nu pune muzică, te pricep, ia că tu ai comentat tenis, eu nu. Stai să vedem unde e, poate dacă nu pune muzică. Comentați al nostru, că să pricep, el a comentat mereu. Nu, comentează al nostru, că el să pricepe, suntem cu vecine. Vreau să vă spun câteva vorbe despre tenisul în fotoliu rulant. Este un sport nou apărut în România, din 2003 a început. Crăciun este acum prezent, acum participă la concursuri internaționale. Este cu o leziune mult mai înaltă, el participă la persoane în cărucior tetra și e altfel pentru reușită. Avem o problemă cu ploaia din cauza ploii când nu mai sare. Asta de basket, care când s-a chiar, nu care mă zic apuși. Să nu fac chiar dacă nu merg. Ce pune berea cu... Mamă, ce bine se dinge. Cine conduce? Filip, nu mai Volkswagen ăla, că te-am văzut cu un Audi acum.
Da, am avut. Mai mult facă, nu? L-am și pe ăla, dar n-am luat la față. Era ciudată la pe trotuar. Să știi că mai ok e ăla, nu te dai în mijlocul străzii de intersect. Așa eu trăgeam lângă bordură, mă dădeam și... Ai avut ăla pe trotuar? Ăla pe trotuar. Ai văzut la mine, când mă dau jos, jumătate de stradă, jumătate. Îl știu pe altul, l-am văzut. Brasul meu ies clasă. Flavius e un jucător sport. Mâine am o combinație cu mașină. Am o mașină la serviciu. O dau cu mergeam. Celelalte cărucioare. Nu are cum să cadă pe spate. Și pivotarea se face foarte repede. Deci în tenis trebuie să ne mișcăm foarte rapid. E fost la mic, am văzut la că e pitiță pe tel. Tot e scropul ăsta. Sare, mă? Dar vrei să ții un pic peste cameră. La peste columba aia la Ține să stătie bine. columba noastră că e mai umflat. Cred că e mai umflat ala. Asta e aici, dar e mai încolo. N-are nimic, dai și... Sabine, ia mingea noastră de mașină. Doar să pasezi repede, știi, să nu stai... Hai mă, dăm și noi de... Ne-am luat activitatea, ne-am văzut, ne-am asta. Doar 6 jucători de tenis de câmp în poporul rural. Sperăm să dezvoltăm acest sport, să fie cât mai mulți participanți. Trece până state. Nu mai poți imagina. Ține tu dacă chiar nu mai poți imagina. Pe lângă tenisul de câmp, persoane cu dizabilități mai pot practica orice sport. Și atletism, not, tir cu arcuri. Nu există, nu avem nicio oprire pentru a practica sport. Quartul, adică puteți să faceți la niște quartul care vă stau aici. Vedeți, mai nu ai oameni care fac. Mai voi dai mai fac. Mai trebuie să trăgeau cu quartul. Trag și eu. Bogdanei! Băi, dar pe și mai rău. Da, pe lâne ca așa. Ia mai umflată, ia. Bogdanei! E bun. E mai bun. A început Flav să se încălzească și atunci apelează la acele lovituri puternice.